După ce cusăturile sunt frumos călcate și sulfilată, după aia luăm fața, aceasta este fața, și montăm volănașul care este frumos călcat și am fixat în mijlocul volănașului. Deci avem fixat aici cu cretă. Și acum fixăm și jumătatea feței. Aici nu e nevoie ca să tăiem, mai bine să dăm cu cretă ca să nu se micșoreze sau să nu se mărească partea aceasta. Și frumos o aplicăm. În cusătura în care am fixat-o sau puțin mai încolo. Avem grijă ca să nu, deci să prindem acolo ambele părți. Arată partea noastră de față. Acum, după ce este fixat volănașul, avem grijă aici la partea aceasta laterală, pentru că acum o să montăm mâneca, deci așa deschis cum este ea, montăm mâneca și volănașul acesta trebuie să o prindem în ea. Deci, tu care ești începătoare trebuie să prins și eu, nu mai cine este începătoare, ca să fixăm, ca să putem prinde frumos aici în cusătură. Înțelegi? Deci să fie fixată partea aceasta. Să fie fixată în acele gămălie. Mă duc să aduc acele gămălie, că nu sunt aici acele gămălie. Deci frumos să fie partea aceasta fixată. Pentru că o prindem în cusătura de la montarea mânecii și atunci, sau mai bine o fixăm cu mașina. Înțelegi? Și atunci ne este și mai ușor. Vedem imediat. Deci după ce am fixat volănașul aici la partea laterală, deci am fixat-o cu un tighel, după aia frumos montăm mâneca. Mâneca care am încrețit-o un pic, pentru că ți-am zis că acolo am lăsat partea aia pentru, deci unde a fost ca un fel de pensă. Și acum frumos montăm mâneca
aceeași cusătură în care am fixat-o, am fixat volonaș sau lângă ea. Mâneca știu că am lăsat-o mai largă, să nu te deruteze, pentru că după aia m-am măsurat și am tăiat din partea laterală a rochiei. Deci și voi să vă măsurați, să nu croiți mâneca, că și eu am croit-o mai largă, dar am să-ți arăt o lecție când o să fie fix croită. Așa. Deci așa vine mâneca noastră și partea asta arată așa deschisă, deci am cusut doar fețele și acum o să fie unită și la spate. Aduc spatele, aici ai spatele și acum punem față la față umărul și unim mâneca, deci mâneca. Dacă nu prindem, când lucrăm cu așa material, o împinge acolo unde, cel puțin din mașina mea, o împinge unde o dorește ea. Deci de-aia trebuie să Deci așa este deschis. Partea aceasta este mâneca, deci este deschisă acum. Punem și partea asta la spatele. Aveți grijă nu cumva să o răsuciți, că bine, voi puteți să vă descurcați mai bine. Eu am o bucată foarte mare aici și vreau să și vezi și atunci e așa. Deci unim mânecile acum, atât am vrut că să arăt, și după aia o să, după ce o surfilăm, deci mâneca este cusută în ea, acum înainte de a fi, pot să-ți arăt pentru că pică jos, o să-ți arăt mai departe. Deci așa arată rochița noastră, încă nu este finizată, că trebuie probată, deci și mâneca unită, dar ca să știți că la decolteu să aveți grijă că este puțin, o să fie puțin decoltată. În partea de jos este foarte frumos evazată, deci așa o să fie, ca să știți cum o să arate. Cu mâneca aceasta raglan așa în ea, mâneca foarte frumos prinsă în ea și spatele tot așa, deci o să fie foarte frumos cu acest volonaș. Bine, fetelor, aici la gât, deja o să terminăm cu un bie frumos, dar aia deja știți de la lecțiile mele anterioare sau eventual o să la cealaltă lecție. O zi bună!